Bun venit la etalarea Pick a Card pe Tarot Lovers și nu înainte de a vă mulțumi celor care sunteți abonați și care m-ați așteptat de fiecare dată și loialitatea voastră mă înclin în fața voastră. Îmi dau seama cât de mult mă iubiți și eu vă iubesc la rândul meu. Sincer, mi-a fost foarte dor de tarot, dar am trecut prin niște faze ale vieții care nu puteam să am intuiția respectivă. V-am pregătit o serie de informații folositoare și pentru astrovedic, astrologia vedică. Vreau să știți că eu am studiat numerologie, chiromantie, vastu, un stil de feng shui, tarot și astrologie vedică. Aceste informații le găsiți și pe site-ul meu. Și ceea ce doresc să vă spun este că în momentul în care se apropie de fiecare dată o lună nouă, este bine să știți să faceți remedii pentru abundență, pentru bani, pentru ceea ce cereți de fapt de la univers. Poate vrei un serviciu mai bun, poate vrei ca afacerea ta să meargă bine, vrei o relație, să știi cum să formulezi și ce trebuie să faci. Aceste lucruri le aveți pe Vimeo, contul care se află o multitudine de cursuri, dintre care este Mahalakshmi, cu foarte multe remedii pentru toată lumea. Sunt remedii pe o viață. Odată ce îl faceți, îl puteți împărtăși cu familia și, bineînțeles, nu este unul, sunt foarte multe. Mai este cursul Ceasul. Ceasul de mână are o importanță extraordinară în viața noastră și e posibil să vă aducă mari schimbări în viața voastră și mai ales în ceea ce ține de cum vă folosiți timpul și cum faceți bani. Și chiar puteți să faceți o predicție în momentul în care cineva vă întreabă ceva sau chiar vă puneți o întrebare și vă uitați la ceas. Este extraordinar de frumoasă informația pe care vă dă. Cu acestea fiind, începem etalarea de astăzi. Veți avea videoclipuri pentru decembrie, veți avea multe lucruri noi pe Astrovedic, cei care mă urmăriți, și voi aștepta întotdeauna comentariile voastre, pentru că atunci când am, mai ales pe Astrovedic, și vă spun ceva care se schimbă și mai ales acum cu un Marte retrograd, să fiți atenți la ceea ce se întâmplă în viața voastră și voi aștepta comentariile voastre pe parcurs pentru a vedea dacă într-adevăr unele lucruri se întâmplă în viața voastră în funcție de mișcarea planetelor. Și în felul acesta veți învăța singuri cum să vă protejați. Și începem cu primul pachet. Deci sper că cineva și-a ales acum primul pachet. Să vedem ce avem pentru voi. Wow! 2 de cupe, asul de monede, 4 de bâte și 2 de monede.
cineva revine în viața voastră sau cineva care este la o mare depărtare sau poate că s-a îndepărtat de voi, dar vă are în minte în continuu și încearcă să aducă ceva, să revină poate. Împărăteasa, spânzuratul, 2 de bâte. Încă nu și-a propus cum va face acest lucru, dar vedeți, ei deja se gândesc, doiurile acestea se repetă, 2, 2, 2, 2. Și aici este un nou început. Aici, începutul acesta, eu aș spune că pentru voi este ceva extraordinar de bun. Este ca și cum ai pune o sămânță în ceva în care vrei să realizezi pentru a avea succes. 4 acesta de bâte poate fi succesul tău. Aici este abundența. 7 de cupe, regina de monede, 3 de spade. Persoana respectivă este îndurerată sau o face pe îndureratul. Pentru că aveți 7 de cupe și 3 de săbii. Iar aici este un joc în care să-ți fie milă. Ce ar trebui să faci? Îmi bate lumina. Ce ar trebui să faci, de fapt? Să vedem aici ce avem. Aici avem magicianul. Magicianul vă spune că se repetă ceva pentru că trebuie să se încheie. Iar voi ar trebui întotdeauna să țineți cont de voi în primul rând. Vedeți voi, magicianul este de fapt energia lui Mercur. Mercur ține de culoarea verde și de bani, dar și de comunicare. Dar voi de fiecare dată când trimiteți un mesaj undeva despre bani, veți vedea că acea culoare este verde. Sau dolarul verde. De fapt, ei nu sunt verzi, dar acel verde îți aduce de fapt bunăstarea. Informația este persoana respectivă e posibil să vină cu tot felul de argumente noi sau ceva la care să vă facă să vă gândiți dacă într-adevăr doriți. Turnul. Aici este turnul. Deci chiar încearcă să vă contacteze. Este ca și cum ați pica de undeva ce se întâmplă, de ce se întâmplă aceste lucruri. Iar atenția voastră ar trebui să fie în educație, în ceva în care voi v-ați propus. Și noul acesta de săbii nu sunt visele voastre, nu sunt temeriile voastre. Eremitul, dați dovadă de înțelepciune. 5 de săbii. Vedeți voi, se înjumătățește aici. Și regele de bâte care are de-a face cu acest 3 de săbii. Cine este de fapt? 5 de monede, 3 de săbii, 10 de cupe. 6 de spade, Marea Preoteasă. Intuiția niciodată nu v-a jucat feste. Eu sunt ferm convinsă că aici este vorba despre cineva care a realizat că v-a pierdut și că la prima ocazie încearcă să vă propună ceva sau să revină în viața voastră, ceea ce eu confirm că ar fi bine să aveți grijă de sănătatea voastră și de afacerea voastră. Pentru că aici este momentul în care voi veți excela în afacere și odată ce mintea voastră este perturbată din nou de cineva, este ca și cum se repetă acel tipar
pentru ca voi să nu reușiți. Iar reușita voastră este aici. Pentru că turnul aici este împărăteasa. Are de-a face cu împărăteasa. Împărăteasa este o energie extraordinar de bună, pozitivă, excelență, grație, frumusețe, abundență. Și turnul acesta este un fel de răspuns la atitudinea celelalte persoane. Voi vă alegeți pe voi și nu ceea ce a pierdut. Voi nu ați pierdut. Pentru voi este o liniște, o pace sufletească, pentru că aveți Marea Preoteasă, magicianul, și asta este energia voastră. Cavalerul de săbii, care nu este tocmai pe placul celorlalți. Să vedem aici ce avem pentru voi. Nici nu este cazul. 3 de Michael. Vedeți, 3-ul acesta de spade este de fapt o dezamăgire a celelalte persoane. Ce vă dă vouă universul? Zece de Maică. O situație care de fapt s-a încheiat și în sfârșit ești liber. Aici sunt noi oportunități, fericire. Trecutul de fapt este în spatele tău. Ce ți se oferă? Lumea, un nou capitol în viața ta. Deci se încheie total ceva. Acum este ceea ce tu trebuia să ai de la bun început. Gândiți-vă bine la cine poate să revină în viața voastră, care este adevărata intenție, pentru că voi acum veți excela. Este ca și cum atenția voastră ar trebui să fie pe cariera voastră și pe voi înșivă. Mergem mai departe cu cel de-al doilea pachet. Să vedem ce avem acum pentru voi, cei care ați ales cel de-al doilea pachet. 3 de cupe. Fericire, armonie, petrecere pentru unii dintre voi. 6 de monede. Wow! Cu acest 6 de monede, cu siguranță, unii dintre voi poate beneficiați de ceva, gen fie o primă, fie ceva la care nu v-ați așteptat. Ia uitați-vă aici că aveți soarele. Poate unii dintre voi chiar beneficiați de ceva de la guvern. Poate este o subvenție, dar aici este ceva extraordinar de frumos. Odată ce apare soarele, înseamnă că se rezolvă o problemă în viața voastră și primordial soarelui este sănătatea. 9 de săbii, deci pleacă orice gând negativ. Spânzuratul, luna. Întotdeauna să vorbiți prin logică și nu prin emoție. Aici aveți luna și soarele. Poate că este chiar o întâlnire stranie. Cu spânzuratul și luna, e posibil ca unii dintre voi să aveți o atracție spirituală, să vedeți unele lucruri pe care pe alții poate îi sperie. 2 de cupe, o asociere cu cineva, și 7 de bâte îmi spune de fapt că acest 7 de bâte este de fapt o luptă continuă cu cineva cu care ești asociat. Puterea.
la fel ca și cealaltă etalare, iarăși avem semnul infinitului. Ceva se repetă să vă dea o lecție. Vreau pur și simplu să vedem numai această energie, după care vom clarifica. Iar aici avem regina de monede. Iar aici moartea, o schimbare majoră. Deci pentru unii dintre voi să știți că se schimbă ceva drastic în viața voastră. Regina de monede. Eremitul, 4 de săbii, cavalerul de bâte. Poate unii chiar vă dați seama că cineva în viața voastră este venit doar să își petreacă timpul frumos. Să vedem ce vrea să ne spună aici luna și soarele. Arhanghelul Mihail, cartea săgetătorului, iar aici avem îndrăgostiții, șansa de a lua de fapt altă cale. Se întoarce pentru că am de-a face cu 10 de monede. Vi se promite ceva extraordinar de bun, dar în momentul în care voi luați altă direcție, vi se impune acest lucru. Este ca și cum ați pleca dintr-un loc de muncă sau schimbați total profilul și ceea ce veți face va aduce o bunăstare financiară extraordinar de bună. Magicianul și roata. Steaua, o oportunitate la care nici nu vă așteptați. Judecata, cavalerul de săbii și asul de bâte. Este o întorsătură de situație în favoarea voastră. Ceva care este menit. Doi de monede. Justiția, vi se face dreptate. Aici îl văd ca pe aflarea unui adevăr. Ceva care trebuia să se încheie, ceva care trebuie să se schimbe. Este ca și cum v-ați făcut planurile respective în minte, iar acum aveți un fel de flashback. Este ca și cum vezi niște lucruri pe care tu de fapt ai impresia că le-ai văzut înainte. Trei de monede, regele de monede. Foarte interesant, avem regina de monede, regele de monede, 3 de monede și moartea. Am senzația că unii dintre voi chiar au de-a face cu cineva ca spirit în casă. O relație care poate a fost în 3 sau ceva care se întoarce, care parcă este de fapt o energie intensă în casă, în locul unde sunteți. Marea Preoteasă. Intuitiv o știți, dar mulți nu o recunoașteți pentru a nu fi puși în situația în care să vi se spună că sunteți nebuni. Dar spiritual vorbind,
Și mai ales la o lună nouă, vedeți, aici aveți împărăteasa și aici aveți luna. E posibil să aveți o mică surpriză, mai puțin plăcută poate, dar realizați că ceva este prezent. Pentru unii dintre voi poate aveți de-a face cu cineva dintr-o viață anterioară sau cineva care a plecat dintre noi. Uneori ne sperie ideea respectivă, dar de fapt ne învață foarte multe lucruri. Pajul de monede și 6 de cupe. Este cineva dintr-o viață anterioară. Dar vi se dă o idee extraordinar de bună pentru a face ceva pe viitor. Sunteți protejați de fapt. Fie sunt părinții voștri, fie bunicii, străbunicii. Este ca și cum ai cere ceva și în momentul acela vine ajutor din lumea nevăzută. Ce avem aici pentru voi? Nu vor ieși toate. Deep knowing. Este ceva la care poate nu ne așteptăm. Foarte interesant acest deep knowing. Vedeți voi aici este o conexiune foarte importantă pentru voi. Poate că este un nivel imposibil care poate fi descris, pentru că aveți și luna și soarele și este cam aceeași energie. Aici este de fapt momentul în care cineva intră în viața ta și parcă încearcă să meargă cu tine pe o cale, pe un proces chimic, să-i zicem, la care nu l-ați mai întâlnit vreodată. Aici este magia. Vedeți voi, în astrologie, soarele reprezintă tatăl și luna este reprezentată de mamă. Prin unirea lor iau naștere copiii. De aceea este foarte important atunci când vorbim de mișcarea lor și influența pe care o au în viața noastră. Dar într-o etalare de tarot, atunci când se întâlnesc două entități foarte importante, înseamnă că are loc ceva magic. E un fel de ai încredere în inima ta pentru că te va duce pe o cale bună. Dacă este vorba despre bani, pentru că avem și 6 de monede și 10 de monede, asta înseamnă că ceva te va duce intuitiv, deep, îți spune, în adânc. Chiar iei un risc, să zicem, în ceva, îți iei un risc, dar voi știți că acel sens intuitiv te duce de fapt să câștigi ceva la care poate niciodată n-ai câștigat. Este ca și cum te alege dintr-un colectiv, să zicem. Dar aici cu siguranță este un succes extraordinar, pentru că avem de-a face și cu magician și avem de-a face și cu roata. Așa se traduce. Iar aici este vorba despre ceva genial de frumos. În plus, aici este acea sensibilitate intuitivă pe care nimeni nu o poate explica.
Singurul lucru de care suferiți aici, mai ales când este vorba de moarte, este de fapt o oboseală psihologică. Niciodată să nu lăsați garda jos, ci pur și simplu să fii acolo prezent pentru tine, să te iubești pe tine, să ai grijă de tine. Și acum este timpul cu această carte, în momentul în care apare cineva în viața ta care încearcă să te extenueze, să spui foarte simplu, nu mulțumesc. Atunci când tu nu te simți bine, acest nu mulțumesc trebuie să vină, pentru că este o protecție. Sper să vă fi plăcut această etalare. Este foarte frumoasă. Să vedem pentru cine se potrivește. Numai bine, la revedere și vă aștept cu mare drag pe cele 2 canale pe care le avem. Și bineînțeles pe site-ul meu. Vă iubesc și vă aștept cu mare drag. Numai bine!